Yeah, I'm sick of blowing my nose on your sleeve. Can I please have my own two legs so I can run as fast as I can to that exit door before you cage me in? No offense to you hands, I'll be. Una dintre principalele probleme cu care se confruntă persoanele marginalizate se referă la integrarea pe piața muncii. Integrarea profesională nu înseamnă doar găsirea unui loc de muncă, ci mai mult implică dezvoltarea unor capacități și competențe profesionale care să le permită persoanelor păstrarea locului de muncă. Integrarea persoanelor vulnerabile pe piața muncii se poate realiza în mai multe feluri. În primul rând, putem vorbi de o inserție profesională în cadrul unor locuri de muncă, așa zis, normale. Vorbim aici de măsuri compensatorii sau de încurajarea angajatorilor pentru încadrarea unor persoane cu dizabilități, a tinerilor proveniți din instituții de plasament, a persoanelor cu vârstă de peste 45 de ani sau a celor provenind din rândul șomerilor. Din păcate, integrarea în aceste locuri de muncă se face adesea abrupt, pentru că nu există personal specializat pentru susținerea procesului de inserție socio-profesională. Acest fapt poate conduce la pierderea locului de muncă și la adâncirea situațiilor de sărăcie în care se găsesc aceste persoane. O altă modalitate de inserție socioprofesională constă în crearea unor locuri de muncă adaptate nevoilor persoanelor marginalizate. Vorbim în acest caz despre dezvoltarea unor întreprinderi sociale de inserție prin activitate economică. Obiectivul principal și definitoriu al unei întreprinderi sociale de inserție prin activitate economică este de a crea locuri de muncă pentru persoane vulnerabile. Prin urmare, întreprinderile sociale de inserție se vor orienta către acele tipuri de activități ce favorizează angajarea resurselor umane și nu a unor tehnologii avansate care să înlocuiască munca omului. Întâlnim acest tip de întreprinderi în domenii foarte diverse de activitate, în agricultură, domeniul alimentar, întreținerea spațiului public, recondiționare de mobilier și aparatură IT&C, servicii de îngrijire la domiciliu și altele. Ateliere Fără Frontiere este o asociație non-profit, o asociație non-guvernamentală, dar care are activitate economică și, practic, este asociația unde calculatoarele și, în general, deșeurile de echipamente electrice și electronice se transformă în locuri de muncă pentru persoane în mare dificultate și în calculatoare sau echipamente IT&C recondiționate pentru proiecte solidare de educație din toată țara. Deșeurile de echipamente electrice și electronice de care anumite companii sau instituții sau persoane fizice nu mai au nevoie pot fi recondiționate într-un atelier social cu persoane în mare dificultate care nu sunt considerate angajabile și o mare parte din ce recondiționăm în acest atelier social devin calculatoare sau imprimante sau alte echipamente IT&C recondiționate care sunt donate printr-un program de donații anual care se numește ASOCLIC către școli, asociații, fundații, spitale, instituții sociale, de exemplu centre de plasament, orfelinate, care au nevoie de aceste echipamente pentru a dezvolta proiecte de educație, de alfabetizare digitală, de formare profesională și așa mai departe. O
altă trăsătură definitorie a întreprinderilor sociale de inserție este că profitul obținut din activitățile economice nu se distribuie către cei care au participat la dezvoltarea afacerii, ci este reinvestit în dezvoltarea activităților sau în comunitate. Modelul economic este în slujba modelului social și omul este în centrul proiectelor noastre. Practic facem o economie, dar o economie umană și o economie durabilă, iar veniturile din activitatea economică se reinvestesc 100% în acest proiect pentru a asigura reintegrarea socială și profesională a persoanelor angajate în atelier. În momentul de față avem cam 16 angajați în inserție, noi avem cam 30 de locuri de muncă pe diverse activități în ateliere, dar numărul locurilor de muncă este variabil, pentru că fiecare dintre ei beneficiază de o acompaniere socială și profesională individualizată, care durează în medie cam 1 an, 2 ani de zile. Ei rămân la noi 1 an, 2 ani de zile. Practic, noi încercăm să-i aducem de la situația de excluziune către piața muncii pe o cale mai deturnată și să demonstrăm că sunt persoane care au competențe, abilități, că este posibil, că sunt angajabili. Aceste întreprinderi creează locuri de muncă pentru oamenii care nu reușesc să se integreze pe piața convențională a muncii, mulți dintre ei lovindu-se de reticențele și prejudecățile dure ale angajatorilor. Printre cele mai reprezentative cazuri de acest fel în România sunt romii, persoanele cu trecut delicvent sau persoanele cu dizabilități. Economia socială este un domeniu nou în România. Este un domeniu nou inclusiv pentru Fundația Ruhama. Deși să lucrăm pe piață în domeniul social, în domeniul asistenței sociale sau al muncii de dezvoltare comunitară de peste 16 ani, de fiecare dată am întâmpinat o dificultate majoră, aceea de a oferi un loc de muncă unui individ. În spatele meu vedeți cetățeni de etnie romă, beneficiari de peste 10 ani de ajutor social. Oameni pentru care asistența socială a devenit un handicap, pentru că a creat și creează în continuare dependență. Astăzi, acești colegi ai noștri sunt pe piața forței de muncă, sunt oameni angajați cu contract de muncă, sunt cei care contribuie prin taxe și impozite la ceea ce înseamnă bugetul de stat. Pentru noi este un lucru extraordinar, pentru că am reușit să facem legătura dintre asistență socială, dintre servicii de dezvoltare comunitară, dintre servicii educaționale și ceea ce înseamnă oferirea unui loc de muncă.
Oamenii obișnuiți să depindă de sistemul asigurărilor sociale, de sistemul ajutorului social, au primit cu reticență inițiativa noastră de a veni cu un atelier de împletitură de nuiele, un atelier care să le poată asigura un venit sigur din munca lor. Am organizat la început, am reușit, am promovat inițiativa în rândul comunității și în jur de 20 de persoane au venit pentru a vedea ce înseamnă împletitura de nuiele. Știau din trecut de la părinții și bunicii lor această meserie, dar cu anii s-a pierdut. Din cei 20 de participanți inițial care au venit să-și evalueze îndemânarea, am rămas cu 6 oameni, 6 cei mai buni dintre cei mai buni. În 2002 am cumpărat această fermă, un fost CAP, în localitatea Bacova, la 30 de kilometri din Timișoara, și am început să îl dezvoltăm. În anul 2007, împreună cu Direcția Generală de Asistență Socială Timiș, am demarat un program FARE pentru un centru de integrare socioprofesional pentru persoane fără adăpost și am realizat 2 pavilioane, locuințe pentru persoane fără adăpost și le-am creat condiții și locuri de muncă. Oamenii fără adăpost beneficiază de asistență socială. Deci, în cadrul acestui proiect avem suport din partea Direcției Generale de Asistență Socială, care pun la dispoziție 2 asistenți sociali și un psiholog, deci ei au o consiliere psihologică și de asistență socială. Beneficiarii noștri locuiesc gratuit acolo, deci nu trebuie să plătească pentru cazare. Primesc o masă caldă pe zi de luni până vineri, o jumătate de litru de lapte, pâine și salariul minim pe economie, cu toate asigurările și cum prevede legislația muncii. Prin agricultură ne asigurăm alimentele de bază pentru proiectele Caritas, cantine sociale, case de copii, centre de zi, având în acest fel și o desfacere internă, cum ar veni. Am obținut un premiu de la Ministerul Muncii și Protecției Sociale pentru economie socială, în care am deschis un atelier de tâmplărie, unde facem activități de tâmplărie cu 2 persoane fără adăpost și un maestru tâmplar. Producem paleți de unică folosință pentru întreprinderi din Timișoara și jurul Timișoarei. Deși obiectivul lor este unul social, întreprinderile sociale de inserție trebuie să devină profitabile, astfel încât să reușească să-și acopere din propriile venituri costurile implicate de activitățile realizate, inclusiv cele cu forța de muncă. Cu toate acestea, de cele mai multe ori acest lucru este extrem de dificil. Un aspect este dat de faptul că ele concurează pe o piață dominată de companii ce urmăresc în principal dezvoltarea competitivității și maximizarea profitului. Este dificil, apoi pentru că în prețul final al unui produs sau serviciu se regăsesc o serie de costuri sociale specifice, pe care nu le regăsim în prețul propus de o companie obișnuită. Să nu uităm că presiunea constantă a economiei tradiționale este de maximizarea profitului și a avantajelor competitive, inclusiv prin reducerea costurilor cu resursa umană.
În privința desfacerii producției sau a produselor realizate aici, deci ar fi foarte benefic și o implicare din partea statului de a facilita aceste desfaceri și ai societății civile, ai întreprinderilor. Am putea dezvolta și a crește numărul de locuri. Concurența pe piață este dură și este și normal așa, dar ținând cont cu ce clientelă și cu ce oameni lucrăm și randamentul care dau acești oameni, nu cred că putem concura cu orice întreprindere de pe piață. Ar scade și numărul persoanelor de pe stradă care s-ar putea integra în această întreprindere, în acest proiect și cred că am ajutat mai multă lume. Salariații în inserție sunt persoane între 16, care este vârsta legală de muncă în România, și 66 de ani, bărbați și femei. Sunt persoane care au o medie de 12 dificultăți pe persoană, au această medie de dificultăți, dar toți sunt aici pentru că sunt capabili, își doresc și sunt convinși de acest lucru, că vor să ajungă pe piața muncii. Rolul nostru acesta este de a demonstra împreună cu ei, nu în locul lor, că aceste persoane sunt angajabile și sunt o resursă pentru societate și nu o problemă sau mai multe probleme cum sunt ei considerați de obicei. Există stereotipul cum că romilor nu le place să muncească, cum că există oarece lehamite de muncă. Ei bine, nu este adevărat. Atâta timp cât oferă o șansă unui individ un loc de muncă în conformitate cu abilitățile, competențele și nivelul lui de relaționare cu obiectul muncii, atunci șansele de a ocupa acel loc de muncă cresc. Cred că impactul social este mare și din următoarea perspectivă. Copilul își vede părintele că merge la servici, practic se dezvoltă o cultură a muncii inclusiv la nivel de comunitate. Îndemnul nou pentru alte organizații care ar vrea să acceseze așa un proiect este să aibă încredere, curaj și se poate face. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane.